din dreapta. Și ținem pe... Opa, aici. Exact unul din asta și-a fiert motorul. Mai? Da. Hai, uite-ți de drumul. No. Deci vine unul din față, unul și noi tot înainte mergem. I-am filmat pe ăștia. Bun. 100 de metri, așteptăm un drum din dreapta, noi mergem tot înainte. Știi că exact la unul din ăsta, la un Nissan din ăsta, i s-a fiert motorul. Drumul din... Și mergem înainte. Ăla. Aici cred că... Du-te. Cred că... Stai, 102, bun, du-te. Bun. Checkpoint. Să-mi bag pula. Să nu spui că e checkpoint. Ai, stai, stop. Sus sau opresc? Știu, dar stai să văd unde sunt. Vine drumul și urcăm aici. Aici suntem, da? Bun, hai, urcă. Deci, sus acolo suntem la 120. Ok. Stop. Desfășoară așa. Gata. Și acum 300 de metri. Stai mă să-mi pun centura mea. De ce o coborât aici? L-a pierdut. Acum am șerpuit printre astea. Tot înainte. Trebuie să vedem niște chestii pe copaci. Ce ai bine? De acolo văd una. Să nu fie, uite drumul ăla, vezi? Da. Pe încolo, mai bine, așa, bun. Hai, tot înainte, 200 de metri avem. Uite și acolo, bun, hai că merge bine. Mai avem 100 de metri. Hai, bun. Aici trebuie să vedem ce dracu e capul ăsta. Aici? Tot e ok? Aici cu că dăm pedal. 290. Aici trebuie să trecem 310. Aici suntem acum. Să fie ăștia copați răsturnați? Cred că da. Uite acolo. E acolo și ăștia de aici. Bun. Da. Șerpuim tot înainte.